Bună seara și bine ați venit la sărbătoarea filmului documentar. Aici la festival la Astra, suntem chiar aici la Sibiu și încercăm să se audă exact ca la CD-ul. Dacă v-a plăcut cum stăm pe instrumental, faceți gălăgie pentru acest festival.
vreau să vă întreb ceva. Când v-ați făcut ultimele fotografii, v-a trecut prin cap că s-ar putea să fie chiar ultimele? Więc stajesz się tym biurku, trzymasz się za biurka, a ona robi ciach i 2 santymetry. Ale ja nic nie czuję, ale nie reaguję, jak powiedziałem o szczerze. Ceea ce a făcut competiția România și celelalte filme românești care au fost proiectate non-competițional au fost să pună sub lupă niște aspecte care sunt de actualitate, care dor, care preocupă în țara asta. Mulțumesc că sunteți aici. Mi se pare că un loc mai potrivit pentru proiecția asta nu există pentru filmul ăsta. Vă sunt foarte recunoscător că sunteți aici în număr atât de mare. Știți cum e, nu sunt bani pentru film, nu sunt bani pentru poezie, nu sunt bani pentru acțiuni de felul ăsta, dar ar trebui să ne ținem aproape unii de alții, să ne susținem. Mi-am dorit de mult să fac un astfel de scurtmetraj. Eu sunt jurnalist ca profesie. Jurnalismul e o știință a urgenței, a evenimentului, însă documentarul vine cu valoarea asta a aprofundării. Fiecare om trebuie privit individual, cu particularitățile lui. Nu văd altă forță mai mare în întreg universul decât forța exemplului personal. Camera pentru mine uneori e ca un scut. Am ales să mă lupt cu un loc foarte personal mie. Seara asta am văzut un film care ne-a cam întristat așa un pic, că e o realitate despre care știm că există și de fiecare dată când vedem, parcă ne întristează și mai tare. În seara asta am văzut un documentar din Cehia care a fost un fenomen în țara lui și îți dai seama cât de mult poate schimba un film, o societate. Adică acolo cehii s-au dus 100.000 de oameni în primul weekend să vadă un film documentar, ceea ce e ceva extraordinar. Sper să se întâmple și în România. A fost foarte important că am avut lângă noi 2 reprezentante ale unei instituții publice. A fost un film pentru sufletul meu, este ceea ce văd, ceea ce simt de când lucrez la Agenția Națională împotriva traficului de persoane, lucruri de care publicul larg află mai puțin. M-a bucurat că în sfârșit o temă de actualitate pentru copiii noștri și pentru părinți, practic pentru întreaga societate, a fost adusă în lumina publicului. Pasiunea pentru documentar a venit fix la Astra. Cam aici a fost primul contact cu documentarul. Documentarul pentru mine este mai mult decât o pasiune. Mie îmi place să spun despre mine că sunt reporter. Am virat la un moment dat în zona filmului, dar e prima mea dragoste. Eu când eram tânăr m-am angajat la studioul Sachia Film, singurul studio de film documentar din România. Și am început să învăț film de la oamenii cu care am lucrat. Îmi place foarte mult să cunosc oameni și să mă apropii de ei. Filmul documentar e o metodă de a face asta. Este complicat să faci azi un film documentar și este complicat să ai o poveste pe care să o susții. Și eu la Chișinău sunt în echipa unui festival Cronograf și vin filme cumva recomandate de Astra. Știu de festivalul nostru de 27 de ani și de acum încolo voi avea o relație de fiu adoptat a festivalului. Astra e cel mai
important festival de film documentar din România și cred că cumva pentru mine e deja firesc să vin aici cu orice film nou. Sunt a treia oară cu al treilea film și sper să menținem tradiția asta. Astra ne-a dat primul premiu acum 2 ani. E foarte frumos când cineva chiar crede în tine și îți dă o mână de ajutor, că pentru noi asta a fost și cumva, și inclusiv premiul ăla a dus la realizarea filmului. Am relaționat destul de bine cu oamenii, deci asta mă atrage cel mai tare, să le aflu poveștile, să fiu sincer cu ei și mai departe să transmit publicului ceea ce am văzut și eu. The festival adapted very well to the crazy year that we're having. Mi s-a părut extraordinar că e o liniște și o înțelegere și e mimetic totul în sensul bun. Bunul simț este mimetic și mi s-a părut fantastic. Ideea asta de a ne redeschide natural și printr-un lucru atât de constructiv ca un eveniment cultural de cea mai înaltă calitate, mi se pare că e în măsură să ne mai țină în viață, între ghilimele, între atâtea griji și cuvinte cheie de natură spitalicească. De data asta mai schimbăm și cu unele cu terminologie culturală. Anul acesta organizatorii au dat dovadă de extrem de multă imaginație și putere de organizare și au reușit să facă aici, în minunatul Muzeu Astra, aceste proiecții. Cred că ne-am regăsit așa cu toții și am arătat că putem găsi soluții, să fim împreună și că oamenii au nevoie de cultură oricând, și în pandemie și în afara ei. Documentarele ar trebui să aibă o mai mare vizibilitate. Până la urmă, ori mai aproape de adevăr decât un film documentar, nu există absolut nimic în tot ce înseamnă industria asta cinematografică. Nu mă așteptam ca un festival făcut în astfel de condiții, cu atâtea greutăți și atâtea piedici, practic, să reușească atât de strălucitor. Dar știți vorba aia celebră a lui Goethe, în limitare se arată maestru. Și în limitările de astăzi s-a văzut maestria echipei Astra Film. Suntem aici, aproape, un pic mai departe, nu contează. Mergem împreună, fie ce-o fi. Mulțumim frumos încă o dată, Sibiu. Și eu e Paparude, salută Sibiu, Astra Festival. O noapte mai lungă, la toți să ne ajungă. La gala de decernare a premiilor Astra Film Festival Open Air, ediția 2020.
ținut ca la final de festival, la final de Astra Film, să facem această proiecție, reverență pentru dumneavoastră, pentru tot binele pe care îl faceți pentru noi, pentru ceilalți, pentru societate. Pasăre de pe ierugă, vai de cel ce este slugă, vai de cel ce pe ierugă, vai de cel ce este slugă, cine-i slugă la altul, multe rapte sărac. Vă mulțumim pentru că ne-ați ascultat și v-ați bucurat alături de noi. Felicitări organizatorilor pentru tot festivalul acesta extraordinar. O seară superbă!